Vă salut, apicultori! Pavel Cezar. Pavel Daniel. De ce fac această filmare? Trecem la o nouă etapă, după cum se vede aici în spate. Deja am dat caturile deasupra, am pus hrănitoarele. Am administrat al treilea rând de turtă proteică până acum. Stupii, cu toate că a fost frig, să știți că dau înainte, nu înapoi. Au fost strânși foarte bine și nu au apărut probleme. Mary, chiar acum o să... De-aia am și făcut, vreau să fac această filmare ca să vedem cum merg Mary. Și cu ocazia asta schimb și cutia la 101 ăsta. Ia uitați cum scoate punga. Nu se chinuie, chiar acum, la sacapac. Ia. Să ne ajutăm un pic. Boara cu punga. Ia. Haideți să vedem ce se întâmplă aici. E greu, mâncarea are. Vedem și cum stă pe mâncare și pe turtă. Ia uitați ce e aici. Uitați-vă ce e aici, fraților. Cât albine e aici. Ia stai. Ia uitați-vă ce e aici, că e negru. Ia. N-am mască, n-am nimic. Se vedea cu bubuial. Hai, ia-ți masca cu aia acolo. Ia o secundă. Cer scuze că am plecat. Dar pun o mască că nu se știe. Să ne instalăm pe... Ia uitați-l cum arată. Proteica, spune cuvântul. A treia turtă proteică. De fapt asta este a doua, dar a avut 1,3 kg cel puțin turta asta când am dat-o. Energetica a adus una, parcă. Și haideți să-l vedem ce face mai departe. Să vedem dacă stimularea asta are rolul ei cu adevărat. N-am făcut nicio filmare cu acest stup. 101. Rama de margine. Rama de margine, uitați-vă, miere. Blindată chiar. Lucrăm repede, nu răcim puietul. Miere. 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 Mierică. Și cred că începe puietul după cum se ridică albina. Asta e pregătită de ouate, momentan. Eu cred că ar trebui să aibă cam pe 4 rame de asta. În principiu. Să vedem. Uite, albin. Am pregătit deja siropul. Da. Începem să le administrăm 200 de mililitri. Ia uitați, prima ramă. Eclozionat Și înlocuit. și înlocuit și o oată iară toată. Dar uitați-l ce frumos e. Pus între ochi, vorba aia. Astea, după cum sunt, sigur au puiet cap-coadă. Ia, ridic-o, țină spre mine un pic. Uitați-vă la ea, e o oată roată, dintr-o scoarță până în cealaltă. Față vers. Față versul. Frumos. Vezi unde ții mâna, să nu e vorba iar. Fac eu de-astea. A A treia. treia ramă. E o oată până unde? Blindată. Toată. Blindată. Căpăcită. Pe partea asta, la fel. La fel. Deci 3 rame.
patra ramă, se vede de aici, uitați. Cuietul tot căpăcit. Și iese din el, uitați pe centru, roade și iese. Pe o parte și pe alta. O dată până sus, la laț. Uitați Regina marcată cu galben. Uitați-o și pe cuiet se vede. Deci sunt 4 acolo. 4 până aici. Cinci. 5. Față verso. Față Bătută. vers. Deci pe centru mâncare ioc este o at de acolo până acolo. Uitați-vă la el ce frumos e. Aici eu cred că nu mai e. Nu mai e. Pregătit, păstură, mâncare. Mai are polen de când au băgat atunci? Mai are. 4. Iată că Vedeți că nu-ți mai intră rama aia, cred eu. E cam la Tandi pe Mandi. Uitați-vă la el, frate. Ia să vedem rama de margine aici. Au cam mâncat. Au cam mâncat de aici. În partea asta au bobinat. Uitați-vă la el cum arată. Vă rog. Și uitați-vă în cutie câtă albină mai este. O frumusețe. O frumusețe. O să vă arăt și mai departe. De fapt se vede, se văd. Toți care sunt aici au folia pusă de acolo până acolo. Până ăștia mai sunt 2 aici care sunt mai slabi. Am găsit unul fără Regina. Nu știu cum să... O să vă mai arăt. Peria nu. Uite acolo în cap. Aici avem pe 7 rame, ăștia sunt uniți, 8 rame. Frumoși, haos total, că de se lucrează în stupină. Ia. Și uitați-vă cum stă albina, ăsta pe 2 rânduri. Foarte tare. Ăsta dacă îi dădeam un cad de la plin cu miere, era campion mondial. Cu folia trasă într-o parte. Până la urmă și siropul are rolul lui. Ce facem acum? Papa bun. Montăm hrănitorul. Are rost. Ia din ăla mai mare. Da, da. Dă-i fum să nu omoare albina, nu se cade. Trage mai spre tine. Ia uite, zbocește albina pe capul ăla. Da. Ce să vă mai arăt? Cam atât vă arăt. Așa, să arăta și cum. Vreau să vă mai arăt și altceva de ne mișcăm mai greu. E mult albină și buiește afară. Deja anul ăsta i-au ieșit cred că 2 rame de puie de alea mici la pas. Vine turta, fraților. Cantitate. Aceasta este ultima tranșă de turtă pe care o dăm. Cantitate, calitate. Începând acum
Eu cred că, dar mai a ieșit ce a rămas, dă-o și pe aia într-o parte. Da, albina e făcută să lucreze. Și cam a venit timpul să lucreze, nu să stea. Stimulată în continuu să meargă regina să-i turuie fundul, să dea înainte. Trag speranțe să adunăm și pom fructifer cu merul ăsta. Adică nu că trag, sigur. În mod cert. Uitați-vă la el cât albina, cum dă albina pe față. Ia, stai așa, prietene, că uite albina aici. Nici n-ai cum să-l închizi. Să le ieși tu, dă-mi e, dă-mi. Puiet, bă, uite. Mamă, tu ți-ai făcut analize, nu? Ți-ai făcut analize? Da, a venit și mama. Da, și uitați, acum punem catul deasupra. Țac, pac. Da, mamă. Așa. Făinuțe, stânga-dreapta, puză deasupra. Și cam asta e toată treaba. Ia, ridică puțin. Ia uitați-vă cât albina a buit în spate. Peste tot. E arhiplin. Nu începe să crească ceara, deasupra își primește al doilea cat cu folie. Astăzi îi vine siropul. Da, și uitați. Ia, ridică puțin, Dani, prin spate pentru cei care nu știu ăsta. Albina intră aici, urcă, se hrănește, am pus un lemn ca să nu se nece deloc și prin spate pui sirop, nu ai contactul cu albina, nu le deranjezi, ca la carte. Foarte bun. Foarte bun sistemul ăsta. Ce uitați-vă. Doldora, doldora. Doldora. Pâzla, trăiască Ovisanul. Pâzlă de la Ovisan. Nu facem reclamă, dar e bună. Nu avem nicio treabă cu Ovisanul. Da, și cam asta ar fi. Nu vă mai rețin. Sănătate, numai bine. Butoaie pline și să ne vedem sănătoși. Vă salută Dani. Vă salută Daniel. Vă salută Cezar. Numai bine.